Ok, m-am decis să bag o melodie, o muzică la filmez, la descriere. Și dăm la editează. Da. Și mergem la niciun sunet selectat. Dăm un pic mai mare sonorul. Cam așa și-l putem. Deci cum arăta? Spiritul că și nu aveți niciun urmă. Tot așa vrea să fiu. Asta rămâne. Cam așa arată și eu. Da. Deci, pe Angel de la acel magazin. Salvează. Nu. Ok. Pare cam așa. Și acum facem o pauzică. Da, vot. Știi, pot să-mi cumpăr, dar am putut, ba da, încă mai pot, din cât am avut. De ce nu merge? Nu știu de ce tot așa. Nici nu mă prea... Da. Ați vă zic, toate le-am cumpărat de pe site. Pe site shop. Toate le-am cumpărat deja. Care le vedeți voi aici. Cam toate. Oh. Ok, deci am văzut ceva nou aici. Niște animale de... Aoleu, dar vai, Doamne. Deci 78. Costă un câine. Ca un ren. Doamne, dar ceva mai ieftin aveți. Da. În fine, după câte văd, nu prea au, doar asta mai ieftin un pic și... Asta le sunt de culoare, așa că o să cumpăr una mai târziu. Bine, astea au apărut nou și sper că v-a plăcut. Da, sunt cele noi. Pa!